Bună seara! Vă era dor de mine? Nu! Și mie de voi. În această seară vă oferim ultima ediție din acest an a emisiunii Vrei să fii miliardar? Și ce ediție vom avea, dragi prieteni? Concurenții noștri din această seară sunt din București. Spun că sunt gata să facă față acestui test și vor să plece acasă cu marele premiu de 1 miliard. Doamnelor și domnilor, Flocea și Mucea! Bună seara! Dă-ți mie 3 lei! Ce să-ți dau? Dă-ți mie 3 lei! Ce mie 3 lei? În total 2 euro! Nu, în total 6 lei. Dă-ți mie 6 lei! Pot să-ți dau mult mai mult, pot să-ți dau până la 1 miliard dacă vei răspunde corect. Nu, 1 miliard avem deja, nu avem nevoie de 3 lei! Iertați-mă, dacă aveți deja 1 miliard, de ce mai cerșiți 3 lei? Că n-avem mărunți! Dacă tot ai vorbit și dumneata, pot să te întreb de ce ți se spune bambucea? Că rimează cu Mucea! Mucea, bambucea. Da, rimează. Bun, să trecem mai departe, dragi prieteni. Iată regulile concursului nostru. Avem 15 întrebări, 3 praguri și 3 variante ajutătoare. 50-50. Întreabă publicul sau sună un prieten. Iertați-mă, aveți vreo întrebare? Dă-ți mie 3 lei! Dom'le, termin odată cu ăștia 3 lei, că mai nebuniți. Putem să începem concursul? Iată, prima întrebare. Câte specii de aligatori trăiesc acum pe pământ? A. 18, B. 12, C. 7 și D. 9. Aveți vreo nelămurire? Ce e la aligator? Aligatorul este o specie de crocodil. Ce e la crocodil? Crocodilul e animalul ăla cu botul lung care trăiește în apă. Rața! Nu rața, crocodilul. Aoleu. Bun, haideți, răspundeți-mi la întrebare. Nu, zine tu răspunsul! Ce? Zine răspunsul, că dacă nu spui Teling îmi zici răspunsul. Nu? Nu, măi, gata, liniștește-te! Măi, băiatule, treci, măi, la loc, auzi? Treci la loc! Dacă nu vă liniștiți, vă dau afară. Și răspunsul vostru este... 7 specii! De unde ai știut? Am ghicit! Răspunsul tău final este 7 7 specii! 7... 7 specii! Răspunsul este... corect! Norocul prostului. Norocul începătorului. Dă-ți mie 3 lei! Ai deja 1 milion. Prost, am 1 milion 3 lei! Trecem la întrebarea următoare. Ce folosesc păsările călătoare pentru a găsi drumul corect? GPS! Ce GPS, măi, băiatule? Lasă-mă să spun și eu variantele. Care GPS? Varianta A, câmpul magnetic. B, diferența de temperatură. C, busola. Și D, întreabă un prieten. Care e răspunsul? Măi, oameni buni, nu am voie să vă spun răspunsul. Voi nu pricepeți. Eu pun întrebările și voi răspundeți. Dacă nu spui răspunsul, mă piși pe mine. Îl spui? Nu? M-am pișat. Nu? Spuneți-mi și mie, de ce nu apelați la variantele ajutătoare? Vine camioanele cu ajutoare! De hatică, mă! Nu ajutoare, nu ajutoare, ajutătoare. Întrebările, variantele ajutătoare. Variantele ajutătoare sunt să întrebați publicul, să sunați un prieten sau să faceți 50-50. Sun un prieten! Suni un prieten, ai ales varianta ajutătoare, sun un prieten. Sun un prieten! Păi sună-l! Da? Mucea! Da, Flocea! Sunt la un concurs și nu tu te răspund la o întrebare! Da? Ce folosește păsările călătoare ca să se orienteze? Harta!
Mersi! Răspuns final, harta! Harta? Harta! Care hartă, domnule? Că harta nici măcar nu se află printre cele 4 variante. Uite, ți le mai spun o dată. A. Câmpul magnetic. Câmpul magnetic! Lasă-mă să le recapitulez pe toate. Avem 4 variante de răspuns. Câmpul magnetic. Câmpul magnetic! Deci câmpul magnetic este răspunsul tău. Câmpul magnetic! Câmpul magnetic e răspunsul final. Da! Răspunsul este... corect! Corect pentru 2 milioane. Dați-mi mie 3 lei! Păi îți dau 2 milioane. Sunt 2 milioane 3 lei! Haide să trecem mai departe, te rog frumos, la a 3-a întrebare. Întrebarea este: cine a pășit pentru prima dată pe lună? A. Louis Armstrong. B. Lance Armstrong. C. William Armstrong. Și D. Neil Armstrong. Acestea sunt variantele, aștept răspunsul vostru. Armstrong! Armstrong, dar care e Armstrong? Vreți să mai apelați la o variantă ajutătoare? Asta ți-i spune cu răspunsul că este handicapat! Și săraci! Și amărâți! Și bolnavi! Și poponavi! Nu poponavi, nu? Facem 50-50. Noi 500 de milioane, tu 500 de milioane! Nu răspunsul, măi băieți. Întrebările, variantele, rămân doar 2 dacă facem 50-50. Facem 50-50? Bun, hai să vedem. Au rămas 2 variante de răspuns. Lance Armstrong și Neil Armstrong. Iar răspunsul vostru este... Armstrong! Care Armstrong? Lance sau Neil? Armstrong! Vrei să apelezi la ultima variantă ajutătoare? Vrei să întrebi publicul? Vreau! Păi întreabă-l! Dați-mi mie 3 lei! Bun, termină odată cu chestia asta cu 3 lei, că te zic că mă nebunești. Uite, îl întreb eu. Publicul, care este primul om care a pășit pe lună? Lance sau Neil? Lance? Lance? I-ați auzit? Și răspunsul vostru este? Lance! Lance. Sunteți siguri? Alo, Mucea? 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 Mucea! Mucea, ce faci acolo? Dacă răspunsul e greșit, e ling! Răspunsul este... greșit! Ați pierdut toți banii! Mucea, nu-i mai linge! Mucea, ce faci acolo? Nu-i mai linge! Băi, Flocea, lasă monitorul! Lasă monitorul, băi!